Toată lumea, eu sunt Ștefanen și el este Dani Stoica, ăla din spate. Sunt sigur că Dani acum gândește, spune-le să-mi dea un like. Dar în caz că nu m-ați auzit, am spus, spune-le să-mi dea un like. În fine, așa, astăzi o să vorbim despre... Sincer, am uitat despre ce vreau să vorbim. Mai știi? Ce? Nu mai știi? Ok. Păi stai. Da, prostii din copilărie. Adică din copilărie, doar ce sunt eu acum. Bine, de când eram mai mici, deci sunt sigur că toți ați avut câte o porcărie așa micuță, mai mari, am un accent ciudat. Așa, câte o porcărie, da, sunt sigur. Uite, o să-ți zic ăsta că ăsta are multe porcării. Așa, deci, fazi de exemplu, deci într-o zi am mers la Iarbă Verde și cum e la Gherăiești, la Bacău, e o pantă cam așa. Și toată lumea se dă cu trotinetă, cu bicicletă și eu am luat o trotinetă a unui puști. Deci eu aveam o trotinetă mult mai bună, dar aveam o impresie că trotineta aia nenorocită prinde mai multă viteză. Și am luat trotineta aia, m-am urcat în vârf și eu, mare șmecher, mi-am dat drumul. Și, deci, am prins o viteză așa mare că, deci, m-am speriat și am sărit de pe trotinetă. Deci eram foarte deștept. Deci am sărit de pe trotinetă pe la jumătatea drumului. Și m-am trezit, alergând cu o viteză de vreo 30 de km la oră, sau mai mult. Și eram gen... și cad deodată. Cad pe o parte. Deci, cred că mă julesc la cot, la genunchi, la umăr și am dat și cu capul. Deci, cred că era să mor. Deci, sunt foarte sigur că dacă căzeam o leacă altfel, eram deja mort. Dar, oricum, sunt sigur că toți ați avut câte o fază de asta sau cel puțin vreo 10, pentru că, totuși, da. Bine, abia mai amintesc unele faze. Mi-amintesc că m-am pierdut în Grecia într-o zi. Deci eram în Grecia și eram în Corfu la un mare Aqua Magic și era foarte șmecher pe acolo și era foarte mare locul, deci era uriaș, deci era foarte ușor să te pierzi și dacă ești singur, dacă nu știi locul, deci și am zis ceva de genul lui mami, eu mă duc să mă dau pe toboganul ăla mare. Maică mea, bine Ștefan, dar ne întâlnim aici. Bine, mami. Și, uite-l, ăla deja râde, așa, și m-am dus și m-am dat pe tobogan, maică mea, uite că s-o dat, ar trebui să vină. Eu. Mami, cred că acum vin, dar mai vreau să mă dau. Maică mea nu mă aude. Și merg, mă mai dau de vreo 5-10 ori. Așa și maică mea era ceva gen, Ștefan, unde-i Ștefan? Și vine acolo. Eu iau de la tobogan și merg acolo unde trebuia să vină maică mea. Deci, într-un fel, e vina mea. Sau al maică mea. Așa. Și... Logic. Da, logic. Da. Și a trebuit să stau vreo 20 de minute fără să mă dau niciun tobogan. Niciunul. Asta a sunat ciudat, da, să nu mă urâți pentru chestia asta, știu că să mă înjură mult, așa, deci,
Lăsați în coment cu ce prostii ați făcut voi în copilărie și chestii de genul ăsta. Dacă v-a plăcut, dați un share, un like sau subscribe. Like a boss. Like a boss. Ăsta e boss. Așa. Pa!